tabelă 23 aprilie 2022, ora 10. Avem 8 proiecte. Primul proiect de hotărâre privind modificarea bugetului inițial de venituri și cheltuieli pentru trimestrul 1 al anului 2022 pentru Comuna Ștefan cel Mare. Proiectul numărul 2 privind înregistrarea Comunei Ștefan cel Mare, județul Bacău, în sistemul național electronic de plată online a taxelor și impozitelor, utilizând cardul bancar SNEP și modul de suportare a comisiunului bancar al tranzacțiilor online. Proiectul numărul 3 privind casarea mijloacelor fixe aflate în patrimoniul Comunei Ștefan cel Mare, județul Bacău. Proiectul numărul 4 privind preluarea unui mijloc fix în patrimoniul privat al Comunei Ștefan cel Mare. Proiectul numărul 5 privind aprobarea programului de măsuri de gospodărire a localității Ștefan cel Mare, județul Bacău. Proiectul numărul 6 privind aprobarea finanțării proiectelor unităților de cult religios din Comuna Ștefan cel Mare pentru anul 2022. Proiectul numărul 7 pentru aprobarea cererii de finanțare și a devizului general estimativ pentru obiectivul de investiții în ființare rețea de distribuție gaze naturale în Comuna Ștefan cel Mare, județul Bacău. Proiectul numărul 8, proiect de hotărâre privind aprobarea numărului și cuantumului lunar al burselor acordate elevilor din școala gimnazială numărul 1 Negoiești pentru anul bugetar 2021. Toate proiectele sunt inițiate de domnul Vlase Ion, primarul Comunei Ștefan cel Mare. Cine este pentru ordinea de zi? Vă mulțumesc. Trecem la primul proiect, privind modificarea bugetului inițial de venituri și cheltuieli pe trimestrul 1 al anului 2022 pentru Comuna Ștefan cel Mare. Aici o să vă spun eu câteva cuvinte. Deci nu, nici nu majorăm, nici nu micșorăm bugetul, doar îl modificăm. Când am avut curtea de conturi în anul trecut, în octombrie, mi-au recomandat ca salariul șoferului de microbus să evidențiez la capitolul 65, care înseamnă învățământ. Așa am făcut în bugetul inițial, l-am pus la capitolul 65. Deci, dar, ca o paranteză, unul din microbuzile școlare, care este a primăriei și dat la școală, este dat cu tot cu post de șofer. Deci și carburantul și plata șoferului este din conținut din bugetul local. Bun. Dar am intrat în polemică cu finanțele și cu trezoreria. Și până la urmă s-au pus de acord cu conturi și cu finanțele și cu trezoreria și au ajuns la concluzia că de fapt să-l lasă înapoi la capitolul 51, adică la administrație publică locală, să nu-l mai evidențiez la 65, că la 65 sunt doar instituțiile școlare. Și asta am făcut. Deci am luat creditele de la 65 care le-am pus în bugetul inițial și le-am pus la capitolul 51 la administrație. Atâta tot. Deci nu este o rectificare. Deci este o modificare a bugetului inițial. Despre asta e vorba. Da, cine este pentru? Nu, poate au ceva de... Da, aveți întrebări? Da. Cred că a fost destul de simplu. Da, e foarte. De explicit. Bine, cine este pentru? Împotriva psihicului. La punctul 2 tot ce o să vă fac expunerea. Deci vrem să ne înrolăm în ghișeu.ro. Poate ați auzit. Este o platformă online de plata impozitelor și taxelor locale. Și dacă tot s-a pus amprenta pe digitalizarei, dar trebuie să ne aliniem și noi. Deci avem în primărie deja post POS, se poate plăti cu cardul, dar omul poate vrea de acasă să-și plătească impozitele și taxele locale, să nu mai se deplaseze la primărie. Și ne trebuie această hotărâre de Consiliul Local din rolare și din sub, în care noi ne asumăm că suportăm comisionul care ne ia banca pentru tranzacțiile făcute. Așa au toate primăriile din orașele mari. Da. Și toate. Trebuie să ne ajungem. Aici o să ajungă... Toată lumea. Mai devreme sau mai târziu, aici se va... Și este spre binele cetățeanului. Poate e cineva care din străinași, care stau la București, care stau în altă țară, care au imobile, care au locuințe pe teritoriul comun și vor să-și plătească. Deci, îi trebuie această platformă. Da, ați auzit, domnul, s-au făcut foarte mult reclamă pe la televizoare despre ghișeu.ro. E o platformă națională din plata impozitelor și taxelor locale. E foarte bine. E vis Da. Da, aveți întrebări? Deci, mă repet, este în primărie și post POS. Se poate plăti de săptămâna trecută și cu cardul. Da? Direct cu cardul. Întrebări?
Bine, cine este pentru? Mulțumesc, trecem la punctul numărul 3. Privind casarea mijlocelor fixe aflate în patrimoniul comunului Ștefan cel Mare, județul Bacău. Da, după 31 decembrie, după perioada de inventariere, comisia a constatat că sunt mijloace fixe care sunt uzate fizic și moral și trebuie scăsate. Și s-a făcut o propunere de casare și vorba de casarea mijloacelor fixe din domeniul privat. Tisun, eu dar din președința de la puțin, dacă aveți posibilitatea, când am avut o dată. Stați să vă aici, dacă nu, în dosarul de ședința din aia acolo. Probabil îndeplinesc condițiile. Da, da, sunt niște calculatoare depășite. Îi... Cuzura fizic, tot da. Ce e vechi. Nu da. E vorba de case sau de nu, nu, nu. Școli sau de altceva. Nu, nu, nu. Vorba tot ce alo, da, electronic, ce e vechi, care trebuie schimbat. El iau... Între și mașini. Da, este și el. Două și mașini. Da. Dați mașinile care noi le-am primit cu titlul gratuit, ne-am folosit ele, nu mai am mai mult. Dar nu aveți un număr acolo, avem 5 calculatoare, 3, nu știu 5. Da, da, da. Vrei să vezi lista? Vrei să vezi lista? Dacă le-ar vinde, da, da, așa, nu se vede ca să iei. E un lucru care le știe. Nu știu ce-l interesa, cât e să iei. Ca să le pot adusea. Păi da, v-a spus că l-am primit. Uitați pe primele. Deschide mail. Ai lăsat și poate să poată închise, doar voia să intru, ca să-ți aduc special. Sunt obiecte care se casează, nu? Dacă le-ai vinde, deci care... E o procedură standard care trebuie să fie pasă. Sunt din actualitate. Nu credeți că sunt lucruri bune să noi le casăm și le ia și le folosește cineva. Da, mai aveți întrebări? Bine, cine este pentru? Împotriva, sigur. Nu? Mulțumesc. La punctul numărul 5. Privind aprobarea programului de măsuri de gospodărire a locală. 4, 4, 4, 4, 5. 4. Păi și de server n-ai spus. Deci la punctul 3 este casarea. Da? Deci scoaterea din domeniul privat. Iar la punctul 4 este introducerea în domeniul privat. Am achiziționat un server pentru rețeaua noastră internă de calculatoare. Și el trebuie introdus ca și mijloc fix în domeniul privat. Corect. Trebuie inventariat. Exact. Are valoare mai mare decât obiectele de inventar, este mijloc fix și trebuie introdus în domeniul privat. Și se face doar cu hotărâri cu Consiliul Local. Da, cine este pentru? Când o să fie uzat fizic și moral, o să vin din nou în fața dumneavoastră și o să vă spun că l-am casat. Casat, exact. Ca să-mi dea la lui Malto. Dar nu o să mai fie mult consilier de vorba asta. Când îl casă. Așa, trecem la numărul 5. Da. Ia să trecem, și asta e te-ai gândit? Ce te-ai gândit? Hai să te gândi, ia să-i gândit. Și-a trebuit primarul după aia. Păi da, că ăsta are viață lungă. La numărul 5. Privind aprobarea programului de măsuri de gospodărire a localității Ștefan cel Mare, județul Bacău. Aici poate lăsăm pe domnul Vici să ne explice mai detaliat. Da, trebuie de autocontrol. Bine, eu fiecare an, de fapt, să fac treburile, am realizat planul ăsta de măsuri de autogospodărire a comunii. E o serie de măsuri care să iau la nivelul localității și trebuie venit în fața Consiliului pentru aprobare. Care la capitolul 2 spune acolo, răspunde Consiliul Local. Sunt măsuri care prevăd și obligații de Consiliul Local, atrag răspundere și sunt și care atrag răspunderea strict numai... În viceprimar. Da. Dacă vreți, vă pot. Da, să știți că fiecare an să face programul ăsta de... Da, citit, cred că fiecare care a spus, a citit toate măsurile care sunt toate. Întrebări? De gospodărirea comunității, deci de... Nu sunt multe țara. Nu sunt multe țara, știți ce? Ordine și curățenie. Ba, asta e asta, curățenie. Întrebări? Unde mai aveți nevoie de consilieri și vă ajută pe acolo, puteți apela.
La noi, unii. Bineînțeles, eu apelez. Da, adică și noi suplimentăm, unde aveți nevoie. La ajutor social, 400 cai. Da, eu știu. Acolo trebuie. La sufragerie. Sau unde La ce te referi? La supravegherii sau efectiv la muncă? Efectiv la muncă. La supravegherii. Nu ducem lipsă de șef. Avem șef. Da, alte întrebări? Nu. Cine este pentru? Împotriva obținerii. Numărul 6. Privind aprobarea finanțării proiectelor unităților de cult religios din Comuna Ștefan cel Mare pentru anul 2022. Am mai discutat chestia asta așa cu două aici aș să vă spun eu. Știți, de când am aprobat bugetul, am alocat 2.500.000 pentru culte. Și am zis, 50.000 pentru Bogdana, 200.000 pentru Gărbăvână, Negoiești Gărbăvână. Între timp, au mai apărut niște solicitări de la Vișoara și de la Gutinaș. Sume foarte mici. La Gutinaș, la casa praznicală nou făcută, o să fac o sobă mai mare decât o sobă normală și au dat comandă la Iași undeva pentru mic. Nu sunt în comerț. Și îi costă 4.000 de lei plita. Am zis să-i sprijinim cu... Eu să aducă factură, tot. La Vișoara, și acolo au venit preotul cu o solicitare, pe mult mai mare față decât putem noi să dăm, pentru efectuarea picturii în, la biserica din Corp. Acolo am zis să suplimentăm până la 100 de, până la 10.000. Deci o diferență de 6.000 de lei și rămâne aia 200.000 pentru Gârbovana și 400.000 pentru Bogdan. 40.000 la Bogdan și de la celălalt. Corect. Bun? Da. Am luat 40.000. Da. Pentru că din cu acela Gârbovana, preotul a luat legătura cu o firmă cu două și oricum suma era peste. Dar dacă se încadrează, cu un credințare directă, să umbli la Dumnezeu și din profitul lor, așa se încadreze banii care i-a avea. Tu se descurcă Bogdana? Cred că da. Dacă nu se descurcă, pe parcursul anului, vedem ce venituri, poate se suplimentează veniturile la bugetul local. Și facem o rectificare. Da. Dacă... Dacă cumva o să stăm bine, chiar dacă se încadrează și Gârbovana și Bogdana în banii care îi avem alocați și o să avem posibilitatea să mai ajutăm la Vișoara, spre exemplu, acolo pictura costă mai mult. Da. Bine, oricum, la Bogdana o să fie ce am vorbit noi, o să avem în vedere și pentru la anul, ca să facem o casă mortuară și la Bogdana. Da, în primul rând să acoperim acolo. Super, da. Vedeți, aștia 40.000 pentru izolație, pentru exterior, pentru schimbarea acoperișului. Și discuție aici la casa aia praznicală, un decorativ, nu știu că am vorbit. Exterior? Da. Da, să vedem cum ne încadrăm cu... Că aici n-ar fi o sumă ca să dea o decorativă pe... la casa praznicală, de jos. Da. De la n-au solicitat? Nu. Nu. Dar acum, Leona, chiar dacă l-ar solicita, nu avem. Nu avem. În termenul, cum au solicitat. Sigur, să avem în vedere, da. Pentru că se fac diverse lucrări și poate se fac cu scrisul eloriașilor. Toată aprecierea pentru preotul paroh și chiar și pentru populații. Sunt și oameni necăjiți care totuși fac eforturi foarte, foarte mase și achete datorii. Eu nu sunt datorii lor, dar sunt din contribuții. Fiecare cât vrea să pun. Nu. Să o stabiliți pe casa lor. Păi la mine este legal. De ce sunt deschiți unde este cumpărat? Înseamnă că voi duceți în eroare populația. Nu este. Este un pact. Donația, da. Donația. Sunt locul de donații.
Dar nu preotul îi pune. Îi consiliu bisericii. Sunt ăia, cetățenii alea, care îi hotărăsc unul de la toată lumea. Eu nu am fost împotrivă să nu dau de fiecare dată, că am avut, dar sunt și oameni, sunt cetățeni care nu i-am mormântat, adică aici este ceva ilegal. Da, domnul Titi, discutăm asta la diversii, dar acum era despre altceva. Ei, da. Dacă mai aveți întrebări, da. Dacă mai aveți întrebări referitor la banii care se vreți ceva lucruri. Deci toate bisericile vor fi ajutate pe rând. Anul ăsta, două, la anul, trei, la anul, nu poți toate. Toată lumea ar ajuta. Ce? Nu? Cum nu spun și la diverse. Da. Bun. Mai aveți întrebări? Nu. Da. Eu. Cine este Petru? Potriva Vasilei. Trecem la numărul 7. Privind aprobarea cererii de finanțare și a devizului general estimativ pentru obiectivul de investiții înființare rețea de distribuție gaze naturale în comuna Ștefan cel Mare, județul Bacău. Domnul primar, dacă vrea să ne lămurească? Da. S-a publicat ghidul solicitantului la rețele de distribuție gaze naturale și s-a dat drumul la termenul depunerii a solicitărilor. Până pe, nu știu, până pe 26 aprilie este termenul, ultimul termen de depunere a solicitărilor. După cum bine știți, noi proiect, studiu de fezabilitate, de fapt, avem din 2019. Acum n-am făcut altceva decât să reactualizăm prețul și să suplimentăm că atunci, în 2019, branșamentele nu erau gratuite. Acum sunt gratuite. Și în ghidul solicitantului spune că se alocă pentru o gospodărie suma de 6.400 de euro. Noi, având în jur de vreo 1.800 de gospodării, am reactualizat devizul general și am ajuns la o valoare de 127.842.084 de lei, 84. Respectiv 25.568.416.97 euro. Asta este valoarea investiției, asta grosso modo, la nivel de Comuna Ștefan cel Mare. Deci am luat în calcul și Vinșoara, am luat în calcul și Gutinașul. Dar România a luat în calcul? Nu. Prin trecării cu nu, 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 deocamdată. Pentru că nici asfalt n-am făcut odată în toate satele, nici apă, nici canalizare. Din surse, am informația că un proiect mai eligibil ar fi în jur de vreo 6 milioane de euro. Dar asta ar însemna să lăsăm cel puțin două sate, cel puțin două sate, și, și ar fi Vișoara și Gutinașul, care sunt mai departe de, de rețea și de stația de reglare și răsură. Și asta băgăm zânzania după aia populație. Și chiar și în vidul meu. Vă duceți în sat și ziceți, dar, băi, dar tu nu, nu poți să susții. Dar asta este o informație de surse. Noi mergem la suma maximă pentru toată comuna. Și dacă o fi adevărat ce am auzit eu, o să ne chemi la negociere. Și o să spun, domnule, da, eu îți dau. Dar mai tare. Știi? Atunci, dacă o să fie condiția asta de aprobare a finanțării, nu o să vedem ce face. Mai tăiem.
Dar deocamdată, da, dacă o prindem pe asta. Da, măcar știm că am venit și pentru noi. Noi suntem mai corect. Da, eu zic că am judecat destul de corect. Mai ales că și dincolo avem pe Angel, și astea tot pe Angel Salign. Avem pe Angel Salign și drumurile alea care sunt vreo 8 milioane și ceva de euro. Și recomandarea era de până într-un milion de euro, nici un milion de euro. N-am mers la ideea că totul sau nimic. Dar ca să nu iasă discuții între sat, și chiar între locuitorii unui sat. Că mergi cu asfaltul până la poarta lui Popescu și dincolo nu mai... Omul știți cum zice, dar eu nu credeți că rezistați. La periferie tot timpul. Așa s-au fost proiectele, periferie tot timpul au fost lăsate mai... Nu au fost lăsate. Nu au fost lăsate. Dar din cauza că nu i-am dat băi proiectele. Dar nu puteai să faci... Nu că nu dădea voi proiectul. Aveai o anumită sumă și interesul era să asiguri calea principală, drumul principal. În 2008 s-a făcut asfaltarea pe corpul județului. Tete, în 2019, când am depus pe fondul dezvoltare și investiții, când am depus de valoarea aia de 13.700.000 de euro, am prins toată comuna și deci și ultimul capăt de uliță. Deci n-am făcut diferență. S-a făcut asfaltarea în 2008 sau 2019. Pe corpul Jevrei de Rădeana, s-a făcut pe corpul Jevrei s-a făcut prin 2012, 2013. În 2010, în octombrie 2010, am depus documentația. Din cauza la sumele care depășeau suma, o trebuie să mai dăm înapoi ceva. Nu depășa suma atunci. Atunci era fixată suma de 1 milion de euro. Era pe fonduri europene. Să facem din banii aia. Nu era. Era stabilită suma dinainte și a făcut proiectul de 1 milion de euro. Ne-au trecut bine eligibil. La PNDL a fost fără număr. La PNDL a fost fără număr. De ce n-ați mai ținut o vizită în girul ăla? Cum? De ce n-ați mai ținut o vizită în girul 2 săptămâni? Dar de ce ați dat-o jos? Păi de ce ați bătut din palmă? De ce ați bătut din palmă? Păi uite, comuna aștept face noi, dar atunci au pierdut o investiție de 14 milioane de euro. Și atunci aveam și gazele depuse care veneau din urmă. Ce ne criticau că s-au spuneți că au sumă foarte mare și de unii ce fac, ce face comunitatea respectivă cu suma asta așa de mare. Dacă nu faci, te critică că de ce se faci dacă nu faci niciodată. Aș vrea să dezvolt un pic discuția. Deci, reținut, suma este de 127.842.084,84 lei. Astea sunt indicatorii economici la rețeaua de distribuție gaze naturale. Pe mine nu m-a determinat ce am văzut pe Facebook să vin în fața Consiliului Local cu acest proiect de hotărâre. Tu, care ești activ pe Facebook, cred că ai văzut. Cred că am scris. O distribuie a lui Chelaru la o postare a unui membru PNL care a spus că s-a lansat măsura și termenul de pune. Mie nu trebuie să mă uit pe Facebook ca să văd că se lansează o măsură de dezvoltare prin niște fonduri de investiții. Drept răspuns la postarea lui Chelaru, altcineva, unul Paul Bărbulescu, și chiar vreau să mă uit în cameră, așa ca să mă vadă domnul Paul Bărbulescu, că știu mai mult decât crede dumnealui. Aia spune, oare primarul știe? Deci eu știam din 2019. Așa. Vreau să vă mai spun că în perioada asta scurtă, de un an jumate, de când suntem împreună, avem depus investiții, proiecte, deci pe CNI. Da. Nu, că le-am scoase. Pe CNI avem acele drumuri care au fost afectate în urma inundațiilor din 2018.
De 15-12-2020. De atunci avem depus. Deci eu n-am așteptat. Și valoarea este... Valoarea avizată a investiției este de 19.409.563,31. Ceea ce ar însemna... n-am transformat-o în euro. Dar, oricum, e aproape de 4 milioane de euro. 20 de milioane... Da. Deci avem această investiție, care sigur... Asta este sigur. Pe luni, duminică sau luni, este ultimul termen de depunere a ofertelor pentru proiectare. Deci am lansat și... documentația, zica, pentru proiectare. Licitația. Licitația pentru proiectare. Proiectarea o scoatem noi la licitații, execuția o scoate CNI-ul. Și de-aia am făcut tot posibil să ne grăbim un pic cu proiectarea. Cu cât avem proiectarea făcută mai repede și o ducem la CNI, cu atât mai repede scot și ei execuția. Că dacă noi tărăgănăm, alții tărăgănează, se adună, după aceea se aglomerează, se depun mai multe PTH-uri, proiecte, la CNI și stăm la rând. Când scot ei licitația, pe România o face CNI. Deci nu o facem noi beneficiari. Drumurile la Angel Salini. Avem cererea de finanțare. Valoarea este de 41.084.417,78 lei. Deci asta înseamnă 5 milioane și 8 milioane și de euro. Și depusul tot așa de amintit. Păi așa, depusul unde avem? Ce n-avem mai mult? În față, acolo sus. Nu, în față, pe cerere scrie. Da, da, numărul de înregistrare de la Ministerul Dezvoltării. E pe 7.02.2022, ora 12.24. Reactualizată, dar ei au fost depuse. Aia au fost, trebuie să vă dai pe aia, că s-au fost în urma unor solicitări. Au cerut niște solicitări la prima solicitare a noastră. Prima e în octombrie. În octombrie. 2021. Mai avem pe administrația fondului de mediu. Eficientizarea energetică la școală, la... E la iluminat asta, ia? Da, la sistemul de iluminat public. Deci modernizarea și eficientizarea sistemului de iluminat public comună Ștefan cel Mare. Deci este depusă... Aia digitală. Este depusă... Știu că ați văzut de învățări, nu i-am dat de învățări. Ați depus-o. Așa, în octombrie 2021. Și mai avem, trebuia să ne cadrăm într-o anumită valoare. Într-o sumă, da? Și mai avem contract făcut acum cu o firmă de proiectare, să facem și diferența pe... Știți că v-am spus prima dată că o să facem la drumul național, că sunt banii puțini. Da, da. Și să facem și diferența pentru restul comun. A, deci punem și în restul comunii pe... Distrâng. Da, distrâng, distrâng. Dar trebuie să discuți, domnul primar, la ce se înțeleg. Pentru că ei se așteaptă de la plătând din oameni, dar aici sunt niște proceduri și tot trebuie să spus și noi... În septembrie 2021, pe 20 septembrie 2021, ora 10:07, am depus eficientizarea și modernizarea de la școala gimnazială numărul 1 Unicuiști. Tot pe AFM. Tot pe administrația fondului din mediu. Și asta are o valoare de... 2.976.002,62. Deci, 30 de miliarde. Deci,
Asta... 30 milioane, 29 de miliarde, 760 de milioane. Proiectele sunt depozite, dar durează perioada de evaluare. Și... Ei, și acum am făcut un total. Deci ceea ce v-am spus eu până acum. Inclusiv cu gaz, dar fără gaze. Gazele depune. Deci ce avem depus? E 64.498.002,56 lei. Respectiv, 12.899.600,51 euro. Cu gazele, v-am spus, suma totală, 25.568.000. Acum aș trebui să ne duc deci, nu numai, mai deci nu numai eu am... Haideți să vă mai spun o chestie. Dacă pe PNDL, Program Național de Dezvoltare Locală 2, da, la lui Dragnea, eu știu că în 2017, în aprilie, fusese, s-a lansat sesiunea și tot așa, o lună, o lună jumate, termen de punere a solicitărilor. În aprilie 2017, a fost termenul de ultimul termen de punere a solicitărilor. În două luni, două luni jumate, Ministerul Dezvoltării ne-a comunicat cu investițiile care au fost aprobați. Și ne-a dat un termen. Și din 10 au trecut 4. 12 am avut. 12. Da. Și ne-a dat un termen, după aia, iarăși de vreo două luni de zile, să depunem documentația tehnică, respectiv DALI sau studiu de fezabilitate. Deci s-a mișcat foarte repede. Dacă în 2007, deci în aprilie 2017, a fost terminul de depunere, deja cred că prin august, septembrie, aveam contractul, aveam contractul de finanțare semnat. Da, da, așa este. Ei, acum am depus din octombrie și nici măcar nu s-au selectat. Deci nu ne-au comunicat dacă am fost acceptați la solicitările făcute. Sunt perioada de evaluare. Tot în perioada de evaluare. Deci nu depinde din noi, am. Ce grăzirea asta așteaptă credite? Mi se întâmplă o dumneavoastră obiterii ca să facem spate din parcă. Și asta trebuie să mai discutăm în teritoriul local. Foarte multe lume se uită președințele noastre. Nu mai spune, băi, am văzut ședința, am văzut ședința, și trebuie să ne explicăm că nu se stă nouă în putere. Eu sunt dispus să-mi puteți ceva ce aparține de mine. Să spun, doi, uite că ai avut ocazia să faci și asta și n-ai făcut. Și vă mai spun, o să mai vină, ședințe de Consiliul Local cu hotărâri care să le punem spre aprobare cu alte investiții pe PNRR. Deci astea nu sunt pe PNRR, nu sunt pe programul ăsta așa... Programul național. Sunt tot anunță că vin o grămadă de bani și că au fost și că nu știu ce, n-au scos nici ghidul. Dacă vă aduceți aminte, Partidul Liberal se bătea cu cărămida în piept în campania electorală din 2020 că aduc de la Uniunea Europeană 83 de miliarde de euro. Chiar 100, spune 83. 83. S-au mai pierdut din 2020 până în 2021. S-au mai pierdut pe traseu vreo 60 ceva. O vine pe șură. Din 30 de miliarde, 14 miliarde sunt grant. Nu era măsabil. Restul e împrumut. Da. Și din 14 miliarde, 4 sunt pe consultanță. Deci e altă, ce e... 24 pe consultanță, să nu ghid. Deci consultanță no. Care nu și are costul. Adică... Deci noi o să avem, pe PNRR, școala de la Butinaș, consolidarea seismică și modernizarea școlii în starea care este, plus o extindere de încă 3 săli de clasă, că nu încap elevii în condițiile actuale, dar aia, am mai avut discuția, aia este neeligibil. Deci programul nu dă și extindere, dă numai renovare. Acolo trebuie să băgăm curentul de mai mult. Băgăm cât e 60.000 din colț, ca la care ferată. Și, deci avem școala de la Butinaș. Avem supravegherea video
a comunei. Deci o să încercăm. Valoarea care este aici, sunt alocați deja bani pentru comune, vreo 324 de mii de euro. Și trebuie să facem ceva. Dar ce spune programul respectiv? Măsura respectivă. Și facem supravegherea video pe toată comună. Noi avem doar videne acum. Pe toată comună. Da, încercăm. Da. Mai avem să depunem pentru două stații de încărcare, două stații de încărcare electrică. O platformă de gunoi. Dar acum să știți, nu știu câtă utilitate o să aibă platforma de gunoi, dar e vorba de dotarea cu utilaj. Tractor, remorcă, vidaj. Ceea ce ne interesează. Ceea ce să fie, este nevoie. Care să fie? Dar platforma de gunoi, din care e gunoi? Gunoi de grajdă. Gunoi de grajdă. Nu gunoi. La putem să ne gândim puțin pentru să facem o platformă bio-energetică. Asta e o și pentru comunități izolate. Și noi nu avem, nu ne încadrăm și nu are rost ca să cheltuim bani pe BSP sau DALIC și pe consultanți. Nu are nicio rost să... Nu ne încadrăm. Deci noi trebuie să analizăm dinainte. Păi degeaba spune la modul general, eu adică să dau bani pentru asta, pentru asta, pentru asta, pentru asta. Dar dacă nu te încadrezi, ce vă stare să faci? Deci facem analiză din start. Da. Așa că de dragul că, da, am venit în fața Consiliului, am făcut un proiect de hotărâri, Consiliul Local este de acord, facem SF, facem consultanță, dăm bani la consultanță și dincolo așa că la extremism, spune, da. Nu este eligibil. Deci cum să laudă, cum să laudă câți acum, că-s bani acolo pe masă și nu vin proiecte, nu vin oamenii să solicite bani. Așa, v-am expus câteva proiecte care le-am depus. Și sperăm să prindă și viață. Nu m-am afișat pe Facebook că astăzi am plecat la București ca să depun. Nu le interesează pe omul din comună, pe cetățeanul din comună, că m-am dus eu la București ca să depun o solicitare pentru investiții. Nu mă interesează și atunci când vede cu ochii lui că se face ceva. Sună ură, da, într-adevăr, nu se face așa, dar din când în când, într-o ședință publică, merită să vă expuneți proiectele exact cum le-ați expus acum. Din mult nu s-a făcut treaba asta. Deci n-am văzut niciodată așa ceva. Păi, expus toate proiectele noastre sunt pe site-ul primăriei. Cine este? Altceva. Sunteți consilieri, sunteți pe fiecare sat. Aveți ocazia să discutați cu oameni. Care este interesat de mai multe relații, poate să vină la primărie sau să-mi dea un telefon să mă întrebe pe mine. Că cea mai bună sursă de informare sunt eu. Nu este altă. Eu n-am interes ca să dezinformez. Și asta cu ședințele, cu nu știu ce, am făcut ședințe și veneau 2-3 cetățeni. Dar nu, aici în ședințele, se uiți? Dar eu în ședințele de Consiliu, eu cred că m-am spus mereu. Numai că trebuie să-și înțelegeți. Numai că trebuie să-și înțelegeți. Ei, acum, acum, după această expunere, la fel vreau să mă uit în cameră și să spun răspicat că după peste 2 ani jumate când o să fie alegerii,
contracandidatul de la PSD, sau candidatul de la PSD, o să fie Vlas. Eu. Bravo, felicitări. Deci, deja s-au făcut grupuri, s-au adunat șacale, gata, nu mai candidează Vlas. Hai să ne facem noi partid, acum hai să ne facem noi că îl batem pe Cătălin Botezat. Nu. Eu o să fiu cel, mă simt încă în putere. Am avut o operație la genunchi, văd că o reușit. Așa. Și eu o să fiu candidatul Partidului Social Democrat la următoarele alegeri, ca să, să văd și că prin viață aceste proiecte care vi le-am expus dumneavoastră acum. Da, vă mulțumesc, domnul președinte. Da, mai avem un proiect de hotărâre. Am o întrebare. Am o întrebare, dacă mă spuneți. În programul Anghel Salini, referitor la instalația de gaze, mai sunt acele condiționalități în funcție de numărul de abonați? Nu. Nu mai e ca poie. Nu. Haideți să... mai pune aleacă camera pe mine ca să-i spun lui domnul Bărbulescu că am fost acuzat că n-am depus pe POIM, pe programul operațional de infrastructură mare. Știam, înainte de a se depune proiectele, știam că este condiția de a avea cel puțin 1000 de abonați. Deci, la 2 ani după terminarea investiției, obligația primăriei era să aibă serviciu propriu de distribuție a gazelor, care este ceva imposibil, și cel puțin 1000 de abonați. Și nu știam la timpul ăla, nu știam că TVA-ul este neeligibil. Coțofăneștiu trebuie să pun 1 milion de euro TVA. Afară de condiția de 1000 de branșamente și serviciu propriu de distribuție. Trebuie să pun 1 milion de euro pentru TVA. Și ăla trebuie să-l plătească la fiecare situație de lucrări. Nu există că zici că e ceva pe neeligibil și e partea de contribuții a OAT-ului și o lasă mai pe la urmă. Deci când constructorul o facturat, suma plus TVA. Suma se decontează prin POIM, TVA-ul îl plătește primarie. Deci, domnul Bărbulescu, de aia n-am depus eu în 2020. Ca să știți. Dar nu e așa. Dar nu că n-am ști domnul Bărbulescu, dar el ați înțeles și vrea să facă, să convingă lumea că, de fapt, cei din administrația șefului local nu vor să facă anumite. Și am ținut ca să vă spun eu, să-mi anunț, poate prea din timp, dar ca să știți că eu o să fiu candidatul PSD-ului. Deci 2 ani jumătate, se le pierd pofta alea la aventurieri ăștia care umblă prin lume și vor și un post la primar. Și vor și un post. Eu sunt de concepția că o comună nu se conduce din primărie, dar nici de la Londra. Deci ca să conduci o comună, trebuie să fii în comună. Deci să fii în comună, să ții legătura cu cetățeanul tot timpul. Lăsați-o, domnul Marcă, e paralel cu... Știm cu asta să ne ridicăm. Dar care e el? Care? Că n-am nominalizat pe nimeni. Dar știm despre cine vă dată seama. Dar eu n-am nominalizat pe nimeni. Știm despre cine vă dată, despre cine vă dată seama. Să fie mai la grupul nostru. Păi, păi, dar de unde? Păi, că nu știu de vas. Domnul primar, am venit la grupul nostru. O deputată cu mine, pe funcția de consilier, și acum vrea să-mi ia locul, poate din primar. Poate vrea să vă sprijină, domnule. Deci ca să... E la model, dar nu am nimic. E păcat. Vedeți, noi... Vedeți, sună transparență, nu avem nimic de ascuns, nu avem nimic de băgat pe sub masă. Dacă merge treaba în comun, de ce să nu meargă și treaba în... Sau cum ce vă mai acuz președintele vostru, că doi din consilieri s-au dat cu mine și doi mai sunt cu el. Și voi normal, sau orice consilier, să uită la interesul partidului, sau la ce spune președintele partidului, sau la interesul comunității din care faceți parte. Ce avem de părțit aici? E un proiect, vreau să vedeți că nu de acord. Hai să sunt de la diverse. Da, aici mi-era frică că pleci și n-a spus. Sigur ce era frică.
Dar referitor la ce s-a discutat despre gaze. La gaze. Referitor la ce s-a discutat despre gaze, proiectul respectiv, cine este pierdut? Împotrivă, contra. Avem doar un singur proiect după care trecem la diverse. Este proiectul privind aprobarea numărului și cuantumului lunar al burselor acordate elevilor din școala gimnazială numărul 1 Negoiești pentru anul bugetar 2021. Deci școala ne-a depus numărul de bursi care se aprobă prin Consiliul Local și cuantum. Cuantumul este stabilit și prin hotărâri de guvern, un cuantum minim. Și ei au mers pe cuantumul, deci au așa, 15 bursi de merit la 200 de lei bursa și 226 de bursi sociale la 200 de lei. Da, dar ele se aprobă semestrial, da? Deci asta este semestrul din nou. Exact. Acum este pentru semestrul 2 al anului școlar 2021-2022. Bine, cine este pentru? Diverse, vreau să fiu eu primul. Diverse, cine este înscris? Eu am dat, da. Hai să începem. Altcineva la diverse. Hai, pierde, lasă-i în lista de deschis. Un subiect apropo de biserici. Într-adevăr, primăria dă cât se poate, că asta e, dar să mai trebuie să mai sărim. Aici un subiect cam de 2 lei. Și mai mult la Gărbăvana, domnul primar Sirisul Ricard. Că la urmă tot 2,20 pe 20 stai. Finalul, cât ai face acasă. Iată o problemă foarte importantă care vă născ în toată comuna Ștefan cea Mare și numai la noi. Domnul primar m-a sunat când? Joi sau vineri? Noapte. Nu, ziua. Deci, apropo, nu am nimic cu persoana respectivă, nu pot să-i spun unul, nu am zis niciodată. Să nu pun pe litere, ai bani, părere, dar nu mă interesează, nu am nevoie de bani. Odată fac pe dealul ăsta, pe la noi, pe acolo, o arată. Deci nu mi se pare normal să avem și nu numai de el, în general. Doamne, mărește de un incendiu acum. Uite, de exemplu, ieri am luat un foc, tu 29, Cătălin, tu știi. Așa. De-a sus, la stângă. Exact, da. Deci, Doamne, ferește, deci mai vreau o reabilitat deșteptul ăsta de chelarul, mai vreau la și intrat biserică. Spun, nu intrat, intrat totuși, dacă intrat totuși, nu mi-aș bătea nici, n-a avea nici o știință. Ce-a zis? Te-am sunat. De cum? Nu mă e rogat, el personal, băieții lui. Cum dacă am testat el? Deci intra în sală. Păi nu se poate așa ceva, nu se poate doar, eu înțeleg că o bani. E cam haiducești diavolul ăla acolo, ocupă la niște interia. Ce propui acum? Nu propun ceva. Ce să propun? Bă, frate, nu știu asta. Bă, frate, nu știu asta. Bă, frate, nu știu asta. Păi da, asta nu. Nu, nu, doi. Așa că acum sunt măsuri de sancționare. A mea de este de 6.000 de lei pe persoană fizică. Și vreo 20.000 sau nu știu cât pe persoană juridică. Și dacă cineva tot insistă ca să dea foc și o să plătească de 6.000 de lei, de 6.000 de lei, poate să le fuie. Da. Nu, deci e o chestie. Dar nu ne trebuie să întâmplă cu norocerii din cauza la un descrenat de altă, nu o să fac bine nimic. Ei, atunci când o să întâmplă unii norocerii, atunci o să facă cercetări. O să facă și noi. Dar diverse era să vedeți să
Apropo de foc, dacă de a început domnul Cercel, Mihăiță a dat foc în Corhan acolo, v-a rugat să facem ceva acolo cu gunoaiele alea. Și dacă nu eram cu tractorul, cu plugul pe el, m-am dus de-am tras o brază, lua foc gardul ăla cu la mănăstire acolo, cu lemnul uscat, și făceam îndemnat. Păi și de ce n-ați sunat la unul cu ăsta? Să sunați ăsta? M-am apucat să stăm foc. Asta este prima măsură. Ce dracu? Putem. Și după aia să fim și noi anunțați ca să ne mobilizăm cât putem. Și dacă prin 112 se mobilizează și pompierii, vine și patrula la poliție și să cerceteze să vadă cine e făptașul. Și atunci ne mobilizăm și noi ca să putem și să simt. Da, știți cum se întâmplă? Am o mai mult seara, mă, frate. Mai mult seara să dă foc, da? Păi spune și să-mi sunată, că, băi, domnul Mar, arde, nu știu unde e foc, mă. Aseară la 6 și ceva, mă sunat mai să luăm. La păltinata păi în lungă, și s-a sunat băieții la poliția locală, mi-a condus de la așa, era și Dorin Cercel și m-a sunat Dorin, m-a sunat și Ionuț Furcul după aia, și mi-a spus că arde în lungă, nu-l poate stinge, dar nu are ce să strici. Nu sunt case, nu sunt garduri, nu e nimic, deci arde în lungă. Ei, dacă mi-ai venit să vă spun cum funcționează un 112, ca să știți. Bravo. Deci, 112. Cetățean solicit. De acolo operatorul dă. Poliții, jandarmerii, asistența, spital și este. Da. Așa. Ei, echipa operativă care se deplasează acolo, pompier, polițist și este, are obligația de a întocmi o fișă. Fișa este trimisă la ofițerul serviciu. Iar fișa aia este urmărită până la finalizare. S-o dat amiantul, nu s-o dat... Deci, bă, la 112 nu poți să o cotești. Păi eu de ce le spun la oameni? De 112. Nu-l sun pe polițistul de la plus? Nu, domnule, nu. Așa, că l-au să duci, nu s-a întâmplat nimic, rămâne moartă. Dar dincolo se soluționează. Obligator. Deci trebuie să-i dai. Da, acum trebuie să spun. Amiantă, infracțiunii, tot. Ce? Ce s-a întâmplat? Da. Ăsta e 112. Da, orice, iertați-mă, orice incendiu, fie că este controlat sau nu, deci pentru a-i da foc inițial, ai nevoie de autorizație, de o aprobare, de la primărie. În momentul când ai făcut lucrul ăsta și nu ai aprobare, ești pasibil de sancțiune. Ok. Dar ce mi-a dat pe părere, se poate filma, se poate încălzat, să vedeți ce-am făcut acolo. Păi, dar de târziu de acolo? Atunci, în moment, atunci când are, trebuie aprobă. Dar nu știu ce fel de oameni și ăștia, vezi că zbândurile astea și îi dai foc acum. E inconștient. Nu contează ce ai. Băi, mai faci un scurăț, îți faci, dai urea când îi foc, faci, îl controlează. Dar acum îl scăp, n-ai ce să-i faci. Păi, e iarba de masă asta, iarba mare, nu s-o mai muncit pe lucrurile de ani de zile. Aia, oricum, n-ai cum să mai, n-ai cum să scăp. S-au făcut în curea intenții. Da, deci în mare șapă spuneți dumneavoastră, sunați la 112 și... Mai e o problemă. Chiar dacă altcineva a dat foc, responsabil este proprietarul terenului respectiv. Exact. Deci sunt posibilități de, nu zic, de sancțiune, de... Dar nu ai cum să zici că duci un nebun cu intubarea produsului, să duci un nebun și l-a făcut toți gata și să duci un neapoc intenționat. Puțin și mai e un neapoc. Ceea ce a spus și gata, dacă ăsta a dat telefon pe bucățile oamenilor, oamenii nu se știe. Oamenii au lăsat terenul pe oameni, și mă duc eu și dau foc și pe terenul tău și pe terenul lui... Da, dar probabil că există o înțelegere între proprietarii de drept și a dat de la sine putere fără a fi... Da, aici ați făcut asta, așa e, da, foc și acum acolo nu mai făcut, e mai... La infracțiunea de dispoziție și nu mai cu capul. În iarna asta, ia-i... Nu mai ce faci ăla. La infracțiunea de dispoziție prin incendie. Supraveți după care apăță. Cum? La infracțiunea de distrugere prin incendiere, nu merge în păcarea părților. Nu merge. Te duci în instanță. Da, dar trebuie... Chiar dacă eu dau... Proprietarul trebuie să facă reclamații. Da. De la gura voiei... Nu, dar nu poate să-mi pace, deci... O asta dacă s-o schie și acum, de o săptămână, arde în continuu, tot dealul ăla din partea... Dar și trebuie să-l deci, legislație este. Tot o da. Eu ce vreau să spun, sunt metode acum, sunt modul... Coase de alea, băi, păsăște, la nu cu grem, la nu, dacă bă, ai cumpărat terenul respectiv, nu dai foc. Să dispui metode acum. Dar următorul la diverse, domnul Marian Ignat. Este posibil de viitor cu comuna și cu perioadă de microbus pentru transportul local să se înființeze o societate sau să
La ce te referi? La ce te referi la transportul local? Persoane. De unde până unde? Care să fie traseul? Spre exemplu, Bogdana, Onești, Grădeanu. Nu. Atât, numai în cadrul comunii Ștefan cel Mare. Și pentru ce se face serviciul de transport? Buciumul, au un cap, un autobuz. Așa s-a luat. Nu există. Dar n-ai acceptație. Trebuie să ai serviciu de transport public, dar în interiorul localității tale. Și ce faci? Faci curse de la Bogdana la Rădeana, la Buchenaș, la Târgova? Nu, pentru că deci nu, nu. Sunt probleme majore. Și oamenii... Dacă... Astea traseele, sunt trasee județene, de la Onești, la Buchenaș, de la Onești la Rădeana, de la Onești la Bogdana, de la Onești la Căiut, la Târgova. Așa? Sunt licitate, sunt operatori care funcționează, cum funcționează prin aceste trasee, dar deci, nu poți să-ți faci tu pe același traseu al altul care l-a câștigat la licitație. Deci nu poți să faci, deci eu la Ștefan la Onești. Angajați cu absolut tot, deci nu poți să-ți faci tu sistemul public, așa doar să pui șoferul de la primărie, îți meargă cu micropozul. Nu, ia, nu există. Am înțeles că la timp, acum, s-a rezolvat niște probleme, adică caută să le rezolvi. S-au dat șoferii afară, s-au adus 4 sau 5 șoferi de la Târgoviști. Într-adevăr, ei nu predau banii, rog, 17 bilete sau 15 bilete, cât erau, îi tăiau 3-4 bilete. Da. Și atunci, patronul spune că nu este, nu este rentabilă cursa. Și de ce să mai trimit? Da. Dar totuși au mai tăiat din curs. Cursa aia ca ora 8 dimineață, nu mai este. Da, dar uite, eu un zi vorbeam cu cineva din Vinșoara, că la fel, se plângea de transportul ăsta public și îmi spunea că am urcat în autobuz, am cerut bilet și cineva din sat de acolo s-ar fi luat de el trebuie bilet și așa în circul cu băi. Dacă soliciți bilet, n-ai cum să nu, trebuie să ți-l dea și șoferul ăla trebuie să-și facă cursa după aia. Firma trebuie să-și facă cursele. Noi cu care, la fel cum spunea și domnul primar, tu te duci cu 10 lei la firma de transport, sigur că cursa aia nu e rentabilă și se anulează, da? Băi, fraților, e nu mai reținată. Încă bulica era și-a fi fost la Ștefan cel Mare. Și tot așa, tot grupatic era, nu își făcea cursele pe Vinișoara. Și am făcut adresă la ARL. Au venit în vreo 3-4 rânduri ca să constate că nu-și fac cursa, că era vorba să le ridice licența de transport. Am aflat și chestia asta că nu se taie bilete și bulica a avut tupeu, a oprit microbuzul, s-a urcat în microbuz, bilete. Nu? Odată câteva am ies la șofer și s-au învățat mintea atunci. Acum nu poți să stai de două ori sau odată la lună sau la două luni să te duci cu ARL-ul cu școli, că nu mai vin nici aia de la ARL. Domnul primar, să vă spun și eu. Lor nu vine și plătea asta amenda. Pentru că plătea cu 2 milioane jumate, 3 milioane în buzunar, acasă, pe zi, în afară, amenda e de 5 milioane, el în două zile și-a scos banii de amenda. Noi spunem de măsura luată, nu că nu-i convine sau nu-i convine de amendă. Dar acum, situația asta care patronul a făcut, și-a adus șoferi de acolo, nu crescut deodată, uite băi, șoferii mei face cursa și vine cu banii. Voi ce făceați? Când ești de urmări care, ce mult timp? Eu am avut o discuție cu unul rău, eu știam șef, dar nu era el șef. Și el acum răspunde de Bacău. Și poate a instituit o leagă de ordine. L-a dat și tot ăsta de aici, de la Odești, de aici era discrecerul ăsta, de la Odești, de la Odești. Păi nu mai e el. L-a dat afară. Păi nu mai e el, e unul Radu. Eu chiar așa l-am, Radu Târgoviști. Da, și ceva? Dar la care era mai bine din ce la Odești? Nu? Nu. Nu era. Dar și m-a fost la Odești. Da, domnul primar. Nu ai tot. Imediat să
Sunt îndoit? Ce spun ei? Și lor niciodată. Păi, de exemplu, la care au depinde, la care au ceva de mine. Se poate lua legătura cu cineva? De la primărie, cine ține legătura cu firma respectivă este doamna Dobleanu, Gabriela. Pentru că se întâmplă lucrurile, cum să vă spun, anormale. Adică, o am o suprafață de teren, îl taie de diagonală, jumătate intravilan, jumătate extravilan. Da. Adică trebuie să rezolvați niște da, știi ce s-a întâmplat cu intravilanul? Deci, toate bucățele din interiorul localității, inginerii din 91, de când s-au făcut fișele pentru eliberarea titlurilor de proprietate, au trecut intravilan. Nu ei n-au ținut cont de PUG, de planul urbanistic general. Și în momentul când îți faci un cadastru pe bucata respectivă, când vrei să dezbați moștenirii, când vrei să vinzi, când vrei să donezi, nu știu ce, atunci firma de cadastru, ei iau în baza de date a lor, au intravilan, extravilan. Da. Și îți face o cadastru. Da. Bun, asta este în interiorul localității. Alte, poate e propriu spus, greșeli. Și am depistat în extravilan. Nu corespund numerele de tarlan din titlul de proprietate, deci ceea ce au făcut inginerii agronomi, cu numărul de tarlan din harta cadastrală, de la OCPI. Alta suprafețele cu ceea ce este pe titlul de proprietate. Da. Și sunt... Păi dat în titlul de proprietate, tarlaua din calea ferată până în canal. E un drum între canal și calea ferată. Acolo sunt, în harta cadastrală, sunt două tarlaua. Omul are o singură tarlaua. Ei, dar acum, cu cadastrul ăsta sistematic, se reglează. Da, mulțumesc. Da, domnule, ce mai aveai ceva? Legător cu grădinile în spate, la noi, să tai neștire. Pirâmpi. Deci, pe spatele ei, grăpile. Am fost, am fost sesizat la poliție. Ce-a vorbit? Nu, tu ești la poliție. Am sunat, au venit, dar până au venit, gagea a plecat, prinde ochiul, orbul scoate voi. Trebuie patrulul ei, tai numai noapte, domnule Mare. Deci, mă duceam la... Era 10 jumate, m-am sunat la animale. Vecinul a venit, băi, e pe auzi că taie. Atunci, mă! Atunci am spus. Atunci, mă, sună! Și-a venit, până a venit băieții, erau la Urechești, și-a luat spune și-a plecat acasă. Deci la râpa Popea, acolo, unii râpa aia mare, din Slupi la noi, o tăiet acolo, în fund, au făcut drum de căruță. E problemă. Este problemă, dar degeaba ne spui nouă aici. Măsura este la care o poate să o ia, e poliție. Da, da, cineva să vină un moment atunci, după Mario, am zis pe Gabi și... Păi 112 este... O vine la o oră jumate. 112 este la o oră jumate, este în măsură să vină la... Într-o oră jumate și arsă de vină. Am văzut odată cu pădurarul, că m-a spus că e două căruți la surat, la lene, și-a trimis poliția locală. O lăsat și poliția locală, băi, mai e vreun drum afară de asta pe care merge noi, că o să vină? Nu, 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 ăsta este un drum. O lăsat mașina jos, la drum, așa, s-a dus, ăia au fost anunțați de pădurar, au descărcat, au luat-o prin altă parte, au ajuns la mașină, o tăia cauciucurile la mașină, așa, și când a venit poliția cu pădurarul, nu i-au mai găsit pe ăia și-au găsit mașina, toate patru cauciucuri, așa, și-am dat telefon la... asta, pe drumul spre Conț, care e cu... Autotractor? Da. Și-a venit și-a pus pe platformă mașina și... Zărnescu. Lângă Zărnescu. Tornic. La Tornic. Da. Și uite așa am rezolvat, am prins poți.
dau domnul primar. Da. Nu mă văd, s-a întâmplat atunci, poate. Domnul primar, nu băgat în aceeași oală. Nu băgat în spădare în aceeași oală. Nu, dar am spus la Ghișoara, n-am spus la Grăboara. Da, mai e cineva la diversi? Nu, nu spune cel la Grăboara. Atunci declar ședința închisă. Vă mulțumesc.